Mi-ai luat tot ceea sunt de lume, puterea ta de a mă iubi. Mi-ai luat cu tine fericirea, dorința de a mai trăi. Fructul iubirii noastre crește, nu-i greu fără iubirea ta. Dar amintirile continuă, nimeni nu mi le poate lua. Ești în cerul iubirii mele, te simt acolo undeva. Numai iubirea ta imensă, doar ea mă poate ajuta. Tentativul și mincinoase mă-mi dau iar durătatea-mi face semne, de lângă ea să nu mai plec. Numai iubirea, doar iubirea, în speranță să trăiești. Numai iubind și din iubire poți harmona să dăruiești. Numai iubirea este viață, te cheamă în... Acum întrebarea e cine e penibil, Pepe sau eu? Ești îngerul iubirii mele, te simt acolo undeva. Mă bucur că avem atâția fani Pepe în sală în seara asta. Pe bune, Pepe e supereroul meu favorit. Și gândiți-vă, Hitano Power. Superputerea părului de pe piept. Superputerea gelului care nu se usucă niciodată. Superputerea de a bate avocați. Dacă ați citit ziarele în ultima vreme, ce căcat de haină, dacă ați citit ziarele în ultima vreme, Pepe a bătut un avocat și va face pușcărie pentru chestia asta. Stai pe vestea proastă. Mulțumesc frumos! Președintele fan clubului Pepe se află printre noi în seara asta. Vestea bună este că Pepe va scoate un single din pușcărie. O să se numească Amor încătușat. Și dacă îmi permiteți, vă voi interpreta câteva măsuri din acest viitor șlagăr. N-am. Dar chiar ați observat, până să vă interpretez șlagăr, ați observat că la muzica latină nici nu se mai poartă cămăși, deci sunt un fel de cârpe cu șliț. Bune. Să trecem la șlagăr. Mi, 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 mi. Sufletul meu poartă cătuși și doare rău că mă iubești numai la dușă. Pepe, doamnelor și domnilor! Ce scuze, trebuia să încep prin a mă prezenta. Mă numesc Tiberiu, am 22 de ani și sunt burtos. Spune-ne poezie! Vă așteptați să intrăm câte unul pe scenă, nu intrăm câte doi. Am încercat să slăbesc, vă jur, am încercat să slăbesc. Și asta e o chestie la modă, toată lumea vrea să slăbească. Și mi-am cumpărat, pentru chestia asta mi-am cumpărat revista Men's Health. Conform legii Pruteanu, în limba română literară, sănătatea bărbaților, în limba română vorbită, sănătatea pur. Din latinescul Sanitas Falus Absorbitorum Epiclara. Trebuie să înțelegeți că sunt la a doua vele. Bun, și mi-am cumpărat această revistă și am zis, ok, hai să vedem. Și am găsit exact articolul care mă interesa pe mine. Cum să slăbești fără dietă, sport sau efort? Și până să-l citesc m-am gândit. Cancer! Sifilis! Blenorhagie cu complicații, frate! Cum să slăbești fără dietă, sport sau efort? Apropo, v-ați gândit vreodată că sifilis și herpes sună ca două locații turistice în Grecia? Revelion? 200 de euro și 2 săptămâni în sifilis. Cu priveliște la masivul herpes. Vaginal. Sinistru, sinistru. Bun.
Where do I come up with them? O altă persoană pe care am boală în afară de Pepe, nu am boală pe Pepe, vreau doar să mor încet. O altă persoană cu care am de-a face, really, este domnul Adrian Videanu. Adrian Videanu, bănuiesc că în viața lui de zi cu zi este o persoană foarte treabă, nu știu. Sigur are foarte multă carne în frigider de sărbători. Cred că cine are o mașină s-a asigurat de chestia asta până acum de câteva sute de ori. Eu am cerat cu dumneavoastră pentru că este primarul nostru. Este primarul nostru și asta înseamnă că timp de 4 ani el este răspunzător de tot ceea ce se întâmplă în acest oraș. Și nu face treabă bună. Pe bune. Și eu am gândit, ok, dacă tot îl jurăm și avem boală pe... Hai să nu mai facem chestia asta. Hai să-i dăm un canon ca păcătoșilor la biserică. În fiecare duminică dimineața îl trezim, îl punem să zică 10 Ave Maria, după care îl batem în gură cu un pește de 2 metri înghețat, își sprem testiculele cu aromă de chindă și nuci, îl închidem într-o cameră în care este prins cu multe veverițe flămânde și punem în difuzor istoria sexuală a mamei sale. În detaliu. Pe bune, cred că a regalat un pic scorul așa. Pentru că a decopertat, a făcut traficul imposibil pentru noi. Este imposibil. Și ce a vrut să pună în schimb? A zis că vom rezolva această problemă. Vom construi multe linii de metrou ușor. Moment. Nu e metrou, nu e ușor. Cu metrou cred că am fost cel puțin o dată fiecare dintre noi. Iar ușor este ceva cu care joci volei. Este ceva care poți fura unui coleg și îl pui să joace măgărușul cu tine până își recuperează obiectul. Nu, ăla este un tramvai și este de căcat. Îmi cer scuze, m-am îmbatat. Haideți să întoarcem foaia. Hai să ne gândim la lucruri care sunt bune la tramvai. Vreți? Nimeni n-a zis da. Oare nu sunt lucruri bune la tramvai? Eu zic că sunt. Gândiți-vă la asta. Este foarte bine că tramvaiul merge foarte încet. Încet. Pentru că ai timp să-ți dai seama ce viață de căcat ai. Și să te deprimi. Și să te adune așa în mucușoara ta. Și să zici... Și după aia ai timp să vezi fețele celorlalți. Și e bine din nou. Este bine că există abonamente gratuite pentru pensionari la tramvai. Pentru că altfel, unde ai putea să stai cu atâția boșorăși la un loc fără să fie înmormântare în familie? Este foarte bine că au pus ceasuri în tramvai, pentru că până coborâm nu le mai avem pe ale noastre. Este foarte bine că tramvaiul se scâlție tare. Pentru că altfel, unde am mai putea să vedem un Eurolac care debitează un mare remix între Deșteaptă-te române, îngerașul meu, tatăl nostru și numai iubirea, făcând echilibristic în același timp. Am spus mai de mult gluma asta și cineva din sală a zis metrou. Greșit? La metrou toți eurolacii au scorsese security pe spate și o tonfă. Sunt prietenii noștri. Este bine că există compostoare în tramvai, pentru că altfel unde și-au necumă de mestecat băieții care ne-au furat ceasul. Și cam atât cu tramvai. Ieri dimineață, un prieten mi-a făcut favoarea de a mă duce la mașină. Favoare. Mi-a fost dor de tramvai. Pe mine, când fac un ritm, așa, cu tăbabă, dar ajungi, intri într-un film, intri într-o chestie, e mișto. Oricum, cu mașina, la fiecare semafor trebuie să te oprești de 15 ori. Nu sunt gros, sunt tranșee. Sunt de război. Dar la volan am redescoperit religia. Și vă rog să-mi spuneți dacă ați vreodată la volan șlagărul ăsta. Religie la volan. Și ce am observat, cu cât șoferul își pagă și scoate biserici, Iisuși, Zeus, Hercule, divinități bărboase ale Egiptului, de sub piramide, de peste piramide, din pădurile Norvegiei, cu atât mai mult la fiecare biserică de pe drum. Frate, asta este ca și cum aș fi cu prietena mea de mână, m-aș întâlni cu un prieten și am început să vorbim și să râdem despre una care suge pula. Și la un moment dat eu m-aș opri jenat și aș pupa o domnă. Nu, Iisus, n-am zis-o în sensul ăla! Îngrozit.
îngrozitor. Am descoperit că cele mai multe accidente rutiere sunt provocate de taximetriști și de camionagi. Pentru că taximetriștii nu văd în sus. Pe bune, ați observat ce este în partea de sus a parbrizului un taximetrist? Iisus, Sfânta Fecioară Filoftea, Madonna goală, CD-ul ăla care zice că te protejează de radar. E plin, n-ai cum să vezi în sus și camionagiul nu vede în jos pentru că are o plăcuță mare și albă pe care scrie Marian. Iar singurul context în care eu pot folosi această informație este să fac pula mea la Marian. Am foarte mari probleme. Am foarte mari probleme în general, dar am foarte mari probleme cu transportul. Am venit în seara asta aici, am venit cu un autobuz. Și imediat după ce m-am urcat în autobuz, după mine s-au urcat niște microbiși, mă rog, faună. Și la scurt timp, după ce a plecat autobuzul, ăștia au început să strige ca pe stadion. Zic, ok, rapidiști, știu cu cine am de-a face. După care au început, Dinamo! Am făcut 3 ture de oraș și n-am aflat cu cine țineau. N-am aflat. Pentru că nivelul cultural al românilor este foarte scăzut, sunt devenind din ce mai... Hello, I'm from Banat. Este îngrozitor. Am fost la un concert educativ la Ateneu. Adio, doamnă, te-am așteptat de atâtea ori. Asta e. Am fost... Domnul a dat, domnul a luat. Unde dracului mă să-ți... Am fost la Ateneu, concert educativ și la un moment dat, între bucăți, prezentatorul a spus, următoarea bucată este compusă de Verdi, la care unul din sală, Verde, băi, moldoveanule! Suntem aiurea rău! Văd foarte mulți fumători în seara asta. Fumătorilor, ați pățit vreodată chestia asta? Deci ești la locul de fumat, ți-ai scos țigara, ești în pauză, Alina nu mai sună, ești în pauză, fumezi o țigară și apare o persoană cu totul și cu totul necunoscută. Cu niște ochi mari. Și vine lângă tine și se uită în ochii tăi și spune, ai din întâmplare o țigară? Din întâmplare? Frate, astea fac parte dintr-un plan de cucerire a lumii. Trebuie să respingem chestia asta, trebuie să fim furioși. No. Probabil majoritatea dintre voi m-au recunoscut pentru că sunt student la actorie. Majoritatea din lucrurile pe care le fac profesional au loc în public. Și, pe bune, sunt peste tot. Cariera mea începe foarte bine. Dacă vă aduceți aminte astă vară în fața la Unirea Shopping Center Fluturaș, am o brânză în Gima! Ați încercat noua brânză cu căcat? Și realizarea mea cinematografică cea mai tare s-a turnat la noi 7 Seconds cu Wesley Snipes, un film de acțiune nemaipomenit, iar în punctul culminant al filmului, când vine elicopter de el se bate cu toți, trebuie să ia banii, femeia e drogată, eu sunt în camera cealaltă țip. Eu sunt! Bună seara, doamnelor și domnilor! Peste tot unde mă duc să lucrez, încerc să învăț și să înțeleg lucruri. La 7 Seconds n-am înțeles nimic. N-am înțeles și nu înțeleg la filmele de acțiune în general. Nu înțeleg cum un om poate să-și ia bătaie de la 300 de gorile care știu Kung Fu mai mult ca Matrix și nu are o zgrietură. Nu înțeleg cum se trag atâtea gloanțe, se recarcă atât de puține arme și nu înțeleg, și să-mi spuneți dacă știți engleză, de când motherfucker este în jurătură pentru că știam că înseamnă tata. Ne apropiem încet de 1 ianuarie 2007, ceea ce este fenomenal din punctul meu de vedere, pentru că înseamnă că intrăm în UE. Yes! UE! Super tare! Covrigii o să umble cu câini în coadă. O să o nouă cultură, o nouă civilizație. Tot o să fie mai bine. Nu o să mai țipăm verde.
la Ateneu. Și mă documentez pe chestia asta, mă documentez foarte mult pe tema asta și am citit într-un ziar o chestie nemaipomenită despre cultura europeană. Într-o țară din Uniunea Europeană pe care nu o voi numi, într-un oraș pe care nu îl știm cu toți, există un act normativ prin care, e bine, polițiștii care organizează flagrante prostituatelor beneficiază de decont. Deci se decontează banii dați la curvă. Ăsta este genul de cultură pe care îl vreau. Gândiți-vă cum arată foaia de decont a unui astfel de om. Gogoși cafea, prezervative, lubrifiant, gina, ai fost ocupat, ești promovat. Dar asta este o problemă cu care cred că noi nu va trebui să ne batem capul pentru că se legalizează prostituția. Am citit-o și pe asta. Este foarte tare că se legalizează prostituția. Europa și de inițiativă privată. Pe bune, gândiți-vă, nu o să mai avem bagabante, o să avem PFA-uri. Piste fizică autorizate. Și vor avea case de marcat. Deci centuristele cu timp de pauză lipsă gaură în poșetuța aia mică și nasoală luată din pic, pe lângă dildo-uri, bilele plăcerii, lubrifiant anal, o să aibă o micuță casă de marcat. O micuță casă de marcat care va revoluționa lexicul. Va da un nou înțeles expresiei păstrați bonul fiscal până la ieșirea din unitate. Inițiativă privată, dar va fi înăbușită, ca orice inițiativă privată. Va fi înăbușită de marile companii care își vor lăgi gama de produse pentru a include serviciile sexuale. Și aici mă gândesc McDonald's Sex Drive-In. Pe bune, oameni de afaceri, chiftele și pizdă, n-ai cum să ratezi. Gândiți-vă, sâmbătă seara, mașina plină de prieteni. Ne oprim înainte de cine știe ce cut de manele. Da? McDonald's Sex Drive-In. Bună seara, bine ați venit la McDonald's Sex Drive-In. Cu ce vă putem servi? Deci, o muie mare pentru mine. Băieți, 3 lape scurte în spate. Și tu, tati? Sau e ziua mea! Muie la toată lumea, fac cinste! Ofertă de ziua femeii, 3 buni și un hamburger. Dar cei care vor da lovitura după mine sunt cei de la Coca-Cola. Și vă rog să vă imaginați cu mine în fiecare stație de metrou pistomate. Cum? Tocmai a trecut metroul. Deci mai am 5 până la 15 minute de frecat pula. De ce? Bag 10.000 și așteptarea devine mult mai plăcută. Vă mulțumesc frumos, am fost Tiberiu, urmează Sergiu.